Bun găsit frumoșii mei! Astăzi vin cu informații și eu, da, pentru că probabil voiește internetul și prin România, în legătură cu această eclipsă de soare din Fecioară. Pe scurt, voi da anumite informații și apoi vom face o interpretare pentru fiecare zodie în parte. Am ținut neapărat ca de această dată să fac o interpretare pentru că consider că această configurație este mult mai importantă, de-aia am și atașat această mică fotografie, să spunem, da, pentru că vreau să vedeți exact aspectul cum arată pe cer. Acum, pentru cei care își cunosc harta natală, dragii mei, voi știți cu exactitate unde vă cade fecioara pe harta voastră natală și unde vă cad celelalte aspecte, bineînțeles. Eclipsa se formează pe gradul 29 din zodia Fecioarei, așadar căutați-vă gradul 29 din Fecioară pentru că voi puteți să fiți, nu știu, habar n-am, uh, ascendent berbec și Fecioara ascendent berbec pe ultimul grad sau pe ultimile grade, începând cu 26 până pe 29, gradul 26, gradul 29 și această eclipsă să nu-ți cadă în casa 6, ci e posibil să-ți cadă în casa 7, așadar, dacă vă cunoașteți cu exactitate ora nașterii și știți foarte bine ce ascendent aveți, puteți să vedeți unde vă cade cu exactitate, în ce zonă, da? Bun. Despre ce vorbim în această eclipsă, în această perioadă? Țin să precizez că nu este vorba despre evenimentul se va întâmpla pe 21 septembrie 2025 și gata. Nu. Când e vorba despre o eclipsă, efectele eclipsei au o durabilitate de 6 luni de zile cel puțin. Mai am o informație interesantă care probabil ar trebui să ne dea de gândit fiecăruia dintre noi și să mergem un pic în timp, pentru că eclipsele ca și cum se repetă aceeași configurație, nu aceasta cu cometa, ci punctul exact în care se formează această eclipsă, gradul 29 din Fecioară, s-a mai întâmplat în septembrie, pe 22 septembrie 2006. Așadar, încercați să vă aduceți aminte ce eveniment important care are legătură cu zona fecioară, să spunem așa. Zona fecioară ce înseamnă? Cu sănătatea, cu practicitatea, cu eficiența, cu critica, cu controlul, cu obsesia, cu fixația asta pe detalii, da? Ce evenimente au avut loc în viața voastră în 2006 sau ce schimbări importante au avut loc în viața voastră în 2020, în 2006, pardon. Da, eu deja ziceam 2026. În 2006, eu, de exemplu, îmi aduc aminte că în 2006 a fost anul în care noi am venit în Spania, așadar, ce s-a întâmplat? Încercați să dați timpul înapoi. Deci, eclipsele astea vreau să spun că se repetă odată la 19 ani, cad în același punct pe același grad. Da? Această eclipsă face să se repete cea din 2006. Mai departe, hai să vorbim câteva cuvinte pe foarte scurt ce se întâmplă în această configurație. Eclipsa din Fecioară ne va arăta nevoia de curățenie, reorganizare profundă, precizie, discernământ, serviciu, smerenie, focus pe sănătate și, nu știu, job, de ce nu, sau toate acele obiceiuri sau obișnuințe pe care le avem în fiecare zi, da? Pentru că despre asta vorbește Fecioara. Ceea ce va pune în evidență această eclipsă vor fi dezechilibrele, bineînțeles. Aici nu vorbim despre faptul că această eclipsă va pune în evidență tot ce e bun. Tot ce e bun rămâne întotdeauna.
Care sunt acele dezechilibre, rutinele noastre toxice? Nu știu, uite, avem năravul să, nu știu, eu zic cu fumatul, că și eu sunt fumătoare, da? Fumăm prea mult și eu conștientizez, știu că fumez prea mult. Bem prea mult, de ce nu? Avem probleme de sănătate, corpul nostru țipă de foarte mult timp și noi nu mergem la medic, da? Pentru că zona fecioară se ocupă cu sănătatea. Relații, mai avem relații dezechilibrate, toxice, tot ce este toxic trebuie depurat într-un fel sau altul, da? Sau purificat, că nu știu dacă depurat există în românește sau inventez din nou cuvinte. Și va pune în evidență sacrificiile pe care le facem și care, bineînțeles, nu mai au sens. Sacrificii care au legătură și cu jobul nostru, pentru că zona fecioară vorbește despre job, da? Sau despre serviciile pe care le facem celorlalți. Așadar, tot ce înseamnă sacrificiu, care noi vedem că nu mai are, că, nu e că vedem acum, știm, pentru că de foarte mult timp ni se tot arată anumite aspecte în viața noastră. Acum este ca și cum, da? Pentru că acum e urgent să rezolvăm situația asta. De ce spun că e urgent? Această eclipsă, după cum am spus, se formează pe gradul 29. Gradul 29 în astrologie reprezintă din fiecare casă astrală și semn zodiacal, bineînțeles. Gradul 29 este gradul cel mai critic, este gradul unde e nevoie urgentă să facem ceva, pentru că trebuie încheiat cu ceva în acea zonă respectivă din viața noastră, ca să putem să avansăm, ca să putem să vedem niște progrese în viața noastră. Da? Cam despre asta este vorba cu gradul 29. Întotdeauna se numește grad anaretic, este vorba despre ultimul grad din... Când zicem ultimul, se înțelege, se subînțelege ce vrea să spună. Da? Bun, această eclipsă, după cum știm, o lună nouă, da? O lună nouă, adică o conjuncție între soare și lună, este în general, reprezintă un nou început, o sămânță pe care o putem planta în zona respectivă a vieții noastre, în area respectivă. Însă, aici nu vorbim doar de un nou început, în primul rând vorbim despre trebuie să închidem ceva și apoi să renunțăm la ceva ca să putem să facem ceva nou, da? O eclipsă întotdeauna e ca și o criză, se simte ca și cum ar fi o criză. O criză în ceea ce privește anumite mici detalii pe care ori cu care ne obsedăm, ori pe care nu le vedem, da? Poate să fie și asta. Și o criză în legătură cu modul în care ne gestionăm viața de zi cu zi. Opoziția cu Saturn ne obligă într-un fel sau altul să concretăm, să materializăm, să punem picioarele pe pământ, să ne responsabilizăm, să ne asumăm, da, cu maturitate anumite lucruri în viața noastră. Aici e ca și cum nu mai merge cu fuga în fantezii, în iluzii, în vise, în izolare, da, nu mai funcționează. Saturn și el este pe, hai să spunem, pe ultima 100 de metri, în zona Pești, unde vrea să ne facă să închidem cu bine un ciclu din viața noastră care are legătură cu această dispersie, pentru că energia peștilor aduce iluzie, dispersie, cap în nori, confuzie, ceață, uh,
Saturn încearcă și a încercat de 2 ani jumate în zona pește pe harta noastră natală, a încercat să ne pună cu picioarele pe pământ și în ceea ce privește iluziile pe care le avem, și în ceea ce privește fuga de realitate, și în ceea ce privește stresul psihic, pentru că în zona pești vorbim despre stres psihic, să ne pună pe picioare, să ne pună cu picioarele pe pământ. Ne-a arătat multe realități Saturn în ultimii 2 ani jumate, în legătură cu preferințele noastre de a da bir cu fugiții în loc să ne înfruntăm cu fanteziile din capul nostru, da? Ne-a arătat anumite realități unde ori noi am făcut prea multe sacrificii, ori ne-am victimizat, toată lumea e împotriva mea, habar n-am, eu tot timpul sunt victimă, mie mi se întâmplă numai lucruri rele, adică aici Saturn a încercat să centreze și e pe ultima 100 de metri unde acum și din punct de vedere al lui Saturn presiunea pe fiecare dintre noi este mare. Acum fiecare dintre voi în ce vă regăsiți, dacă vă regăsiți în acea zonă de victimă sau de sacrificat sau de habar n-am, renunț la mine pentru toată lumea și dau la toată lumea și da, toate chestiile astea de sacrificiu, tu știi, este doar treaba ta aici. Saturn este maturitatea din tine, Saturn reprezintă energia ta, nu este o energie din cer care vine și îți cade ție așa, cumva să te chinuie. Saturn întotdeauna vorbește despre noi, fiecare planetă în parte este a noastră, noi vorbim aici la nivel de univers ca și cum n-am ști despre ce vorbim, dar știm, pentru că Saturn reprezintă propria noastră maturitate care vrea să tragă de noi și să ne zică ajunge cu sacrificiu, ajunge cu da, ocupă-te de tine, nu te mai sacrifica pentru alții, sacrifică-te pe tine, pentru ca tu să poți să începi o viață nouă, pentru că următoarea perioadă intră în berbec și e un nou ciclu pentru fiecare dintre noi. Cam așa stau lucrurile. Da, din punctul meu de vedere, mie așa îmi place să explic astrologia, pentru că se înțelege. Într-un fel sau altul, Saturn ne obligă, da, această energie ne obligă să acceptăm că nu putem controla tot. În fecioară, în zona fecioară încercăm să avem controlul asupra jobului, asupra orelor de lucru, asupra serviciilor pe care le dăm sau serviciilor care ni le fac alții. Însă nu putem să controlăm absolut nimic. Saturn va pune în evidență acest lucru. Așteptările noastre, pentru că în zona fecioară suntem destul de perfecționiști fiecare dintre noi, încercăm ca lucrurile suntem obsedați să facem bine totul și dacă nu facem noi, ca și cum toată lumea e inutilă, numai noi suntem ăia care știm să facem lucrurile cel mai bine, toate problemele astea negative pe care le aduce energia fecioarei în viața fiecăruia dintre noi, ne descentrează, ne duce pe cărări și începem să avem probleme de sănătate în corpul fizic, unde vedem că există. Fiecare dintre noi ne uităm la noi și vedem, băi, mă doare stomacul în exces de, nu știu, 5 luni de zile, n-am fost la medic, da, nu. Sau, din contră, devin hipocondriac, mă doare un pic așa, nu știu, aici mă mănâncă capul și încep să zic, aoleu, gata, ce virus o fi luat, da? Pentru că zona fecioara vorbește despre, da, energia fecioarei, vorbește pe negativ despre obsesii la nivel de sănătate inclusiv. Așadar, atenție mare. Aici e vorba despre Saturn arată sau ne pune cumva realitatea în față și ne zice nu ai cum să controlezi totul. Da? Nici timpul, nici jobul, nici nebunia cu hipocondria, nici absolut nimic. Pur și simplu acceptă, spune Saturn, acceptă că nu vei putea niciodată controla totul, însă confruntă-te în mod direct cu toate aceste limite care se află în interiorul tău. Da. Acum, din punct de vedere al lui Neptun, pentru că și Neptun, bineînțeles, este implicat, chiar dacă nu este Neptun, încă nu a ajuns în pește, însă fiind planete atât de lente, se
consideră o opoziție și din partea lui Neptun în legătură cu această eclipsă. Neptun în berbec, într-un fel sau altul, încearcă să ne facă să vedem, pentru că și el este retrograd, să vedem unde acționăm, pentru că el este în berbec și berbecul înseamnă acțiune, unde acționăm din impuls, din iluzie sau din așteptări ireale. Da? Așadar, toate aceste tensiuni între Saturn și eclipsă și Neptun și eclipsă aduc un anume sau pun pe masă un anume dezechilibru, dar aici nu vorbim despre un dezechilibru, hai să-l numim, nu știu, aiurea, ci este un dezechilibru pe care noi știm, noi îl simțim și îl știm de foarte mult timp, da? Dezechilibrele, după cum am spus, sau hai să repetăm, dezechilibrul are legătură cu sănătatea, dacă ai probleme de sănătate, cu atât fizică cât și mentală, să nu uităm, da? Ambele, e axa sănătății aici, da. Dacă există probleme la job, da? În viața ta de zi cu zi, habar n-am, din cauza că ori dieta ta nu este sănătoasă, ori mănânci numai prostii, ori mănânci mult prea ca la carte pentru că e fixația perfecționismului, da? Trebuie să fii eficient. Ori, deci tot ceea ce tu simți că este un dezechilibru, e o extremă, da? Acolo trebuie să observi ce trebuie să schimbi. Putem să vorbim și despre adicții, nu doar adicțiile cu fumatul și așa mai departe, putem să vorbim despre adicții din punct de vedere, nu știu, de astea urâte, poate să fie alcoolism, poate să fie droguri, poate să fie, habar n-am, la zahăr, că tu poate ai diabet și nici măcar nu știi pentru că nu te-ai dus la control, că ți-e frică să mergi la medic, deci aici e vorba despre multe lucruri care trebuie sau lupa va fi pusă și va trebui să iei măsuri într-un fel sau altul, da? Comportamente toxice pe care le avem, după cum am spus, obsedați de control, critica excesivă asupra celorlalți, da? Analiza exagerată pe detalii, tai firul în 17 și mereu te legi de o chichiță de 2 lei care nu are niciun sens. Acel perfecționism la locul de muncă în care sau în ceea ce tu faci, da? De exemplu, când sunt și eu aici. Doamne, dacă nu stau și eu și dacă nu fac și eu, sunt conștientă de lucrurile astea. Știu că nu e ușor, dragii mei, însă trebuie conștientizat ca încet, încet în acest nou ciclu, da, de 6 luni care îl deschidem, să facem modificările necesare. Nu trebuie să le facem azi în timpul eclipsei. Trebuie doar să punem intenția acum în această perioadă ca în următoarele 6 luni de zile deja să se producă o rutină, pentru că despre asta vorbește Fecioara. O nouă rutină în viața noastră, o rutină mai sănătoasă în viața noastră. Da? Rigiditatea, din nou, este un alt, hai să spunem, comportament toxic pe care putem să-l avem. Sau obiceiurile nesănătoase, și când vorbim de obiceiuri nesănătoase, vorbim și despre cele mentale. Mă gândesc tot timpul că, nu știu, eu sunt perfecțiunea întruchipată și că eu fac lucrurile cel mai bine și că restul sunt niște inutili. Nu este un obicei mental sănătos, zic eu. Da. Așadar, aici, în primul și în primul rând, aceasta este, hai să numim, nu știu, misterul, da, explicațiile pe scurt cu această eclipsă, însă vorbim despre ceilalți doi actori implicați în această cometă pe care o vedem în această fotografie. Trigonul dintre Pluto din Vărsător și Uranus din Gemeni, ambii retrogradi. Dacă eclipsa ne va arăta unde avem nevoie să facem schimbări, purificări, nu știu, și așa mai departe, unde avem
rigidității, unde există un dezechilibru în viața noastră, Pluto și Uranus ne oferă resursele, pentru că de aia este un trigon, ne oferă resursele să putem să ne eliberăm de aceste tipare de comportament toxice pe care le avem, da? În funcție de casele astrale de pe harta fiecăruia dintre noi, însă vom face o interpretare separată despre asta. Așadar, trigonul este, bineînțeles, trigonul este un, hai să spunem așa, un, cum se numește, o configurație fluidă, însă trebuie să profităm de ea ca să putem să facem cu o intenție mult mai precisă, să spunem așa, acele schimbări în viața noastră, da? În zona fecioară. Bun. Eu aș spune că cam asta este. Nu vreau să... De fapt, nici nu am de ce, pentru că este foarte clar mesajul, nu am de ce să o mai lălăi. Așa că trecem, dragii mei, la interpretări. Mă voi opri aici și voi face pe scurt pentru fiecare zodie în parte, însă separat, da? Ok, ne vedem imediat.